Să bioră, ia mai ieși din teacă afară, te poartă pe câmpii, te făceai să lești roaie. Poate-te acum ne poți să dai capul acestui urs. Bă, tu cine ești? Eu sunt din Turcia și am venit în România pe acest drum îndelungat, că nici dracul m-a întrebat, că apartamentul tale mi-a și tu junghii care. Și m-a întrebat de micalul de vânzat, de micalul de frat, să duc înapoi, de un a luat, și l-a luat, și l-a luat, și l-a luat, și l-a luat. Ce-a făcut eu, băi, ce-a făcut? Nu mă răceapă! Tu ești ce răvezi? Hai și mă face, hai și mă face. Băi, du-te la doctor Parasculei, și strada numărul 3, acolo vei găsi medicament pentru durerea sete. 1, 2, 3, strada, doctor. Seara, măi, tare. Ei, uite ce așa te cu mai bine, mai știu. Pune, măi, tare. Eu trebuie să țin rost că la eu, trebuie să apă la soare. Și mă face, oi, și mă face. Dați, bă, de ăsta are că zicea ta, măi, tare. Capă-i calță, cură, rece, dă-i cu nasul să-mi găsești. Ei, la dracu, ei, stai de bolă. Și fac din nou. Bă, tăi-o și sunt calul. Asta-i calul, calul-i cap. Și sălbatici cărberi. Bună oară de lucrez, am și un timp pe ce da, probleme. Eu sunt vânătorul, ce frumos patrinul, ce frumos arată, dude vedinul. Țara e scumpă și o voi apăra. Ură, trăiască România! Sunt crecior de la Bihor. Totul timpul la Bihor, cine stai cu timpul, că la masifa. Eu ca de succes, toi să stai facurață. cărbunare. Pe strada numărul 3, acolo vei găsi medicamente pentru învierea cărbunare. 1, 2, 3, da, domnul doctor. Cara, măi, Dani. Uite-te și te când dau de ăsta.
M-am bucat ghiște și dracu o să-i puși. Am dat altro câte răi, să-i mergem mai și de răi. Ce nu cață ca la doar? Că toți boboși, gături de floși. La cur până la cap tot mi-ai afumat. La cap până ce are inima din cură doar. Nu fac ca ăi și mă fac. Ca cu faci așa niște ca să nu mă întâlni, să ridici în picioare, să joage o oră mare. Spune-mă-și, Doamne, cu ce bani, ce bani noi strâmpac la mine la oi, ai? Ăla-mi pintilie, dar trebuie că am sudă! Aaa, pintilie! Ivolă! Bă, pintilie, bani la mine la oi! M-am pasă echiparale de doctorat. 10 milioane! 10 milioane și cu coși, păduc calcat cu al 26. Ăsta-i dracul ăla, când avea tata bica mea cu hotel de Bostan, ăsta-i strujan, inspira pe imparale, era bine, hă? Era, oi! Ei, așa trebuie de asta rău. Așa mă-și, Doamne! Da, bă, că burată, că fără, cacă-tă, da, dracu, Bă, dar tu cine ești? Am venit să ciobănaș din dipotă de la Braș. Bună oară de nu crezi, am și un cântec să-l drogez. Ia probează. Eu sunt Niță Ciobănaș. Din Codri de la Braș. Tragem sunt oițele. Nu le crește cornițele. Dar mai dragi fetițele. Nu le crește țâțele. Așa stă într-un picior. Așternând pământul dur. Băi verde fioria. Bandaloasă s-a mărit. Sunt ai bănicanul. Trecut printre muncivări. Până-n seara lupule. Ai văzut oile mele. Le-am văzut și le-am păscut. Prin căpițe nu mai mici. Și capul de mioriță. Mai idei prin vârst să bănească spune. La mulți ani!